Mulțumim foarte, foarte mult pentru participarea de numeroasă la un eveniment cu o puternică încărcătură emoțională. Titlul comunicării pe care domnul doctor Vitali Varatec o va prezenta, Calvarul prizonierilor români pe frontul de Est, este cunoscută și am avut de a răspunde invitații domnului director al Institutului Național pentru Studiul Totalitarismului, domnul profesor Radu Ciuceanu, prezent de față, să prezinte o asemenea comunicare după ce volumul la care dânsul a lucrat, Prizonieri de Război Români în Uniunea Sovietică, documente 41-1956, a fost prezentat la Ministerul Afacerilor Externe al României. N-am să vorbesc eu despre volum, dar fiind la un centru de studii rusești sovietice, pot, cel puțin în calitatea pe care o avem, să salutăm o asemenea apariție editorială, rezultatul unei colaborări strânse între Institutul Diplomatic Român al Ministerului Afacerilor Externe din România și Agenția Arhivelor Federale ale Rusiei și Arhivele Militare de Stat ale Rusiei. Cred că este a doua încercare de colaborare după volumul de documente diplomatice între România, privind relațiile dintre România și Uniunea Sovietică, scos în colaborare de Ministerul de Afaceri Externe al României și Ministerul Afacerilor Externe al Federației Ruse. Lucru pe care îl putem saluta, îl salutăm cu toată căldura. E un element nou, să spunem, în relațiile româno-ruse. Este vorba despre deschiderea părții ruse pentru subiecte atât de sensibile în istoria relațiilor dintre România și Uniunea Sovietică. Înainte de a începe, aș dori să salut prezența domnului Emil Jacot. Dânsul Jacot este ministru consilier al ambasadei Republicii Moldova în România. Avem și o tânără cercetătoare din Federația Rusă, o salutăm, Anciana Gladășeva. S-a prezentat prin corespondență, a trimis o comunicare la institutul nostru la conferința din septembrie anul trecut. Îi mulțumim, a venit aici ca turistă, a găsit timp să ne viziteze și să participe la această manifestare. Cu acestea fiind spuse, am să-l rog pe domnul doctor Varatec să-și prezinte expunerea. Am convenit în jur de 30-35 de minute, ca după aceea să se pună întrebări, să facă comentarii. Sigur, e un moment mai greu, pentru că acest volum n-a putut fi citit decât de un număr foarte citit. Mult spus, un număr foarte mic de oameni, dar probabil că expunerea dânsului și modul de a expune lucrurile va trezi în rândul asistenței interes față de diferite aspecte. Sunt în sală persoane în vârstă, precis participante și la războiul, cel de-al doilea război mondial, și mă sigur că și pe cei vor pune întrebări, să rog, vor avea ceva de spus. Vă mulțumesc foarte mult și rog cuvântul domnului Varatec. Domnul Bugă, o să vă rog până când mai sunt 5 minute, să mă anunțați. Anunțați-o înainte, dacă. Iar, domnul Varatec, onorată asistență. Se aude acolo, dacă nu se rog. Înainte de toate, vreau să vă mulțumesc pentru amabilitatea de a fi prezența astăzi la această acțiune și vreau să mulțumesc domnului director, dr. Radu Ciuceanu, pentru invitația de a participa la această acțiune. Vreau să fac o mărturisire. În 1998, acest birou, domnul director, mi-a semnat hârtiile necesare pentru o delegație de documentare la Moscova. Am plecat și am fost prezent acolo o lună de zile, luna septembrie, de până până pe 30. Mi-a zis foarte bine, pentru că în momentul când am ajuns la arhivele militare, la ce vreme, de fapt, era
arhivele, noi în limbajul nostru ziceam arhivele de profil. Pe mine mă interesau unele documente legate de anul 40. Risc să repet că am mai povestit acest episod. Am ajuns în biroul directorului adjunct de la arhive, acolo nu se regăsește pe oferta acestei cărți, domnul Corotaiu, trebuia să însemneze domnul numai accesul la sală, atât, era o simplă formalitate birocratică. Însă, în momentul când discutam, mi-a zis, vreți să vedeți ceva interesant? Sigur. Și mi-a arătat un dosar personal al unui prizonier român. Erau și câteva, erau comandii armați, pare, japonezi. Vreau să vă zic că a fost un moment cheie, poate, în viața mea, pentru că mi s-au prins călcâiurile. De ce să ascund acest lucru? Am întrebat, dar numai, și mai aveți asemenea materiale? A zis, nu aveți voie câțiva oameni ca să lucreze la toate materialele câte sunt aici. Pe parcurs m-am convins. Ce s-a prezentat în acest volum reprezintă poate 0,001% din tot ce există acolo. Sunt fonduri, care încă nu sunt declasificate. Și aici vreau să fac o precizare. Dar noi se vehiculează intens. Că la Moscova nu ni se dau materiale, nu ni se permite accesul la sală. Eu nu cred acestor afirmații. Pentru că chiar în cazul problemei prizonierilor, aceste materiale clasificate, ele sunt clasificate nu pentru că nu vor să le deschidă. Mi-a explicat foarte simplu, domnul Corotaiu. Dom'le, noi avem o comisie de clasificare. Pe măsură ce aceste materiale sunt solicitate de reprezentanții fie a instituțiilor ruse sau cele străine, noi convocăm comisie de declasificare. Asta am spus-o pentru a se exclude orice discuție cum că ar mai exista materiale care nu se permit. Da, nu există, pentru că în orice arhivă există materiale cu diverse caractere și statut de păstrare, însă grosul materialelor legate de prizonierii de război, cel de-al doilea război mondial, există accesul, se poate lucra, se poate culege, se poate publica, etc., etc. Între altele fi spus, tot în această arhivă există un fond foarte bogat legat de prizonierii austro-ungari de etnie română în primul război mondial. E o altă problemă cu avocatul. În general, știința istorică, după mine, este o invenție a omului pentru a-și cunoaște trecutul. Însă, cum studierea trecutului totdeauna implică și unele tendințe de manipulare, tot omul, când vrea, pleacă urechea la o problemă, când vrea, închide urechea către o problemă. Pe acest motiv, eu am emis o teza mea, încă în știința istorică există două categorii de probleme. Princesele istoriei și cenușuresele istoriei. Princesele, de regulă, sunt succes, mai ales în istoria militară. Sunt succesele, ofensivele, performanțele, decorațiile. Și există momente mai puțin plăcute, căci prizonieratul nu este o situație de invidiat. Eu n-am apucat vremurile războiului, sunt născut mult după încheierea războiului, dar din documentele care mi-au trecut prin mână, mi-am dat seama că este o situație extrem de dezavantajoasă, nu numai pe moment, dar și ulterior. Chiar dacă există o disponibilitate de a înțelege această situație. Așa s-a întâmplat, aici mai există și un moment atenuant, că după al doilea război mondial, prin schimbarea situației geostrategice, geopolitice, inclusiv a regimurilor din țările Europei de Est, problema prizonierilor a rămas în umbră. Deci această cenușăreasă trebuie să-și aștepte rândul. Spun acest lucru pentru că arhivele din Uniunea Sovietică au fost închise, cum au fost închise și în alte țări, însă a venit și probabil timpul acestei cenușărese. N-am fost noi primii. Înaintea noastră, imediat după destrămarea URSS-ului, când s-au deschis arhivele de acolo, au venit occidentalii, în special au venit germanii, au venit polonezii, au venit inclusiv francezii, care au trecut prin aceste arhive, au făcut o evaluare și au dat seama, au început să publice. Din păcate, noi cam târziu. Bine, dar folosind o maximă, mai bine mai târziu decât deloc.
Așa că, în acest context, vreau să zic că a fost pentru mine o șansă, poate, să ajung la aceste documente. N-am fost primul. De altfel, înaintea mea, oamenii au văzut aceste materiale. Și din momentul anului 1998 am încercat să obțin o posibilitate de a pune în circuit aceste documente, însă a fost imposibil. Cei de la Arhivele Militare Ruse mi-au și sugerat, zice, singur nu veți putea face. Este un proiect la nivel de instituții de stat. Și m-am convins că a fost într-adevăr că așa este. Lupătarea acestui enorm, acestei cantități enorme de materiale presupune forțe. Eu mi-am dat seama și sigur că am avut șansa să găsim oameni în instituțiile de stat care la anumite etape au pus umărul, au sprijinit acest proiect. Aș spune chiar că acest proiect are un caracter național. Pentru că indiferent de, să zic, orientările politice, partidele care s-au succedat la putere, am găsit înțelegere. Mai mult sau mai puțin am găsit înțelegere. Astfel s-a întâmplat că la sfârșitul anului 1913 a apărut acest volum. Eu nu vreau să mă refer la acest volum, pentru că, practic, ceea ce e scris aici, dumneavoastră veți putea citi fără ca să repet eu. Sigur, problema se pune unde putem găsi acest volum. Așa s-a întâmplat că volumul a apărut sub egida Institutului Diplomatic Român, instituție de pe lângă Ministerul Afacerilor Externe, și întreg lotul care a fost tipărit, care a fost editat, a fost preluat de IDR. Institutul Diplomatic Român fiind o instituție non-comercială, nu poate pune în vânzare exemplarea acestui volum. Din acest motiv, sigur că e foarte dificil, chiar și pentru mine, când am avut nevoie, să zic, de un exemplar, nu am putut să fac rostul de el. Însă există aici o, să zic așa, o cale de rezolvare, pentru că Institutul Diplomatic Român practică postarea pe site-ul acestei instituții a lucrărilor publicate integral. Acum, n-am verificat exact dacă până la momentul de față există acest text pe site-ul instituției respective, însă vă asigur că el, într-un viitor apropiat, va exista, așa că fiecare doritor care nu poate intra în posesia, să zic, variantei pe hârtie, îl poate consulta în variantă electronică. Cred eu că e bine măcar așa, în condițiile în care, să zic, nu putem găsi o altă posibilitate. În discuția de astăzi, cum am mai spus, vom încerca să abordăm una din cerușăresele celui de-al doilea război mondial, și anume prizonieratul. Prizonieratul, de fapt, este o problemă extrem de complexă, în care au fost antrenați reprezentanții diverselor popoare. Practic nu există popor, cel puțin în Europa, Asia, care, ai căror reprezentanți nu au fost implicați în această problemă, mai mult sau mai puțin. Că la început eu nu dădeam seama, când am văzut în listele de prizonieri din arhive reprezentanți de etnie, să zicem, olandezi sau belgieni, nu îmi dădeam seama care era rostul. Pe urmă am înțeles că, de fapt, ăștia erau participanții pe frontul este în cadrul unităților Waffen-SS. În listele cu etniile enumerate pe care reprezentau, de reprezentanții prizonierilor, am întâlnit inclusiv chiar și reprezentanții ai unor, să zic, ținuturi care își făceau, să zic, care erau prezenți în unitățile fie germane, fie ale statelor aliate Germaniei, inclusiv croați, inclusiv sârbi și alte etnii, alte reprezentanți altor națiuni din Europa. Inclusiv am întâlnit americani. Și după aia mi-am dat seama că, de fapt, prezența americanilor în cadrul unităților germane era rezultatul acelei propagande, lupta împotriva comunismului și ei, probabil fiind, să zic, de rădăcină germană, au dat curs acestui îndemn. Tot așa am rămas surprins că, în finalul celui de-al doilea război mondial, în cadrul, sau zic, în rândul de prizonierilor, se înscriau câteva mii de evrei care s-ar părea la prima vedere un nonsens, adică cum evrei prizonieri în armata, făcuți de armata sovietică.
Aici e o problemă mai delicată, pentru că în cadrul unităților ungare, maghiare, o mare parte din căruțașii unităților militare erau evrei și au fost făcuți prizonieri tot atunci. Sau, tot așa am constatat prin documente că în finalul celui de-al doilea război mondial, mai ales în perioada 44-45, o parte din evrei care se aflau în Transnistria deportați de către regimul Antonescu, la revenire au fost luați împreună și tot așa săltați în calitate de persoane civile internate. Aici vreau să fac o precizare. De multe ori în istoriografia noastră se regăsește formula prizonier de război deținuți în gulag. Este o eroare, pentru că gulagul, ca o instituție în cadrul NKVD-ului, a fost un sistem prevăzut pentru deținerea persoanelor civile cetățeni sovietici. Ori pentru prizonieri, încă în toamna anului 1939, deci în momentul când s-au făcut primii prizonieri ca urmare a opresiunii trupelor sovietice pe teritoriile poloneze, s-a constituit acest al doilea monstru în cadrul NKVD-ului, cu numele, să zic, cu acest neobișnuită formulă GUBVI. În limba rusă este Glavnoe upravlenie po delam vojnoplennykh i internirovanykh, Direcția Generală pentru Problemele Prizonierilor de Război și a Persoanelor Civile Internate, a traducționat. De ce s-a întâmplat acest lucru? Pentru că în acele condiții au fost reținute de către trupele sovietice atât persoane militare, deci militare armate poloneze, cât și persoane civile. Era vorba de anumite categorii din această zonă care au fost reținute de către trupele sovietice. În acel moment se întâmplă însă un eveniment peste care se trece cu ușurință, dar care a avut conotații sau consecințe pentru întreaga problemă a prizonieratului. Printr-un ordin la zi a ministrului, a comisarului pentru armat, pentru apărare la acea vreme, Clement Voroșilov, practic prizonierii de război sau toți cei reținuți au fost transmiși, hai să zic așa, în custodia NKVD-ului. Aici vin să încep să abordez una din problemele cheie ale prizonieratului. E vorba de statutul prizonierului de război. În urma primului război mondial, când s-au constatat anumite deficiențe ale regulamentului, care de fapt era o anexă a Convenției de la Haga de la 1907, s-au constatat anumite carențe. Discuțiile au fost inițiate de către Comitetul Internațional al Crucii Roșii, care își avea sediul la Berna, și în urma negocierilor timp de mai mulți ani, pe 27 iulie 1929 s-a semnat convenția, ca să citesc, să fiu să zic așa corect, Convenția de la Geneva privitoare la tratamentul prizonierilor de război. Această, în cadrul negocierilor care s-au purtat câțiva ani, după cum am spus, a participat și o delegație a României și la momentul semnării, România s-a aflat printre statele semnatare. A semnat din partea României, trimisul extraordinar și ministrul plenipotențiar la acea vreme la Berna, Mihail Boierescu. Procedura prevedea că intrarea în vigoare a acestei convenții urmează după ce sunt discutate și, să zic, aprobate de către forurile legislative ale fiecărei țări. Altfel spus, era o procedură destul de, să zic, așa, mai greoaie, dar probabil că cei care au gândit acest fel au lăsat posibilitatea tuturor semnatarilor de a cântări bine ceea ce semnează. Convenția de la Haga a avut un caracter obligatoriu pentru toate statele beligerante implicate într-un conflict militar. Convenția de la Geneva, care desfășura anumite, să zic, stipulații ale Convenției de la Haga din 1907, avea doar un caracter obligatoriu pentru semnatari. Aici este foarte important, pentru semnatari. Anticipez și spun că Germania a semnat și a ratificat această convenție.
Asta a fost, să zicem, în perioada de până la venirea naziștilor la putere. Că în al doilea război mondial Germania nu a respectat această convenție, este o altă problemă. Cel de-al doilea mare nesemnatar al acestei convenții este Uniunea Sovietică. În volum, în studiu introductiv, am încercat să dau explicația motivelor pentru care Uniunea Sovietică n-a semnat acest document, dar în data de 25 august 1931 a urmat o notă a șefului diplomației sovietice la acea vreme, Litvinov, prin care Uniunea Sovietică și-a anunțat aderarea la un document semnalat la Geneva. Pe 27 iulie 1929 la Geneva au fost semnate două documente cheie. Cel de-al treilea, de fapt, era o declarație. Două documente cheie. Erau două documente distincte. Primul era convenția pentru aplicarea tratamentului față de prizonieri și al doilea era convenția pentru aplicarea tratamentului față de răniți și bolnavi în campanie. Erau două documente distincte. Partea sovietică a aderat la cel de-al doilea. Deci, a aderat la convenția privind tratamentul aplicat celor răniți și bolnavi în campanie. Primul nu a fost, să zic, adoptat de către partea sovietică. Și aici m-am confruntat, dar asta a fost, să zic așa, în ultimele zile acum, pentru că am găsit în arhive la noi, sunt două dosare mari privind lucrările părți sau delegații române față de, sau în problema acestor convenții. Știți, parafrazând o maximă a zilelor noastre, că iarna nu-i ca vara, mi-am dat seama că în timp de pace nu-i ca în timp de război. În 1931, atunci când partea sovietică a cunoscut prezența, sau să zic, intenția de aderare, a trimis această notă Consiliului Federal Elvețian, partea elvețiană, ca depozitar al acestor documente, a transmis note verbale către toți semnatarii. În 5 octombrie 1931, Ministerul Afacerilor Străine, așa se la instituția noastră, a primit nota din partea legației elvețiene la București, prin care era informată că nota sovietică, să zic că a constatat, sau prin această notă, partea sovietică a constatat aderare. Ministerul de Externe a trimis, la rândul său, a informat prin notele sale Comitetul Românesc al Crucii Roșii și Ministerul Apărării. Dar, aici e o chestiune foarte interesantă, care pe mine, sincer vă spun, m-a surprins și mi-am dat seama că unele metefne ale noastre de astăzi, ele nu sunt de astăzi. În acea perioadă când a fost transmis părții, să zic, instituțiilor noastre această informare, s-a făcut și o comunicare către monitorul oficial. Cei care au redactat acest material, eu îmi permit să citez, sunt câteva rânduri. Deci am făcut această introducere ca să precizez că au fost două documente distincte. Ce scrie Ministerul Afacerilor Străine? Citez, Ministerul Afacerilor Străine aduce la cunoștință că Italia, Iugoslavia, Portugalia, Anglia și Dominioanele, Norvegia, Suedia și Uniunea Republicilor Socialiste Sovietice au aderat la Convențiunea pentru îmbunătățire soartei răniților și bolnavilor din armatele în campanie și convenții relative la tratamentul prizonierilor de război. Practic, au pus în aceeași școală cele două documente, atribuindu-i Uniunii Sovietice, care nu a făcut acest lucru, aderarea și la cele de două convenții. Mărturisesc, n-am avut timp să verific dacă exact acest text a apărut în monitor oficial. Deci nu e vorba de un ziar, nu e vorba de un document cu circuit închis, e vorba de monitor oficial, prin care societatea românească trebuia să fie informată asupra acestui subiect. Probabil că cineva care a redactat nu a catalexit să precizeze, să facă o notă distinctă că Uniunea Sovietică a semnat numai unul din aceste documente.
Dovadă că s-a încetățenit această opinie este un document din 9 iulie 1941, deci 10 ani mai târziu. Atunci când s-au declanșat acțiunile militare, s-au declanșat ostilitățile pe frontul de Est, sigur că a apărut problema prizonierilor, pentru că problema prizonierilor este o problemă obligatorie, fără ea niciun conflict militar nu se desfășoară, asta o cunoaștem foarte bine. Și când au apărut primele semnale privind prizonierii români de război, sigur că a apărut problema, adică cum, să zic, încercăm să ameliorăm soarta acestor nenorociți. Comitetul Internațional al Crucii Roșii vine cu propunerea către statele beligerante pentru a face schimb de liste pentru ca prin intermediul Crucii Roșii să se facă ajutoare, sprijinirea prizonierilor de război, etc. Și am în față un document care spune așa: ținând seama de principiul reciprocității admis de Convenția de la Geneva în privința tratamentului prizonierilor, în care guvernul român, la care guvernul român a aderat la 24 octombrie 1931, iar guvernul URSS la 25 august 1931, am onoarea să rugăm a dispune să facă intervențiile necesare. Deci, acest document este semnat nu de altcineva, era semnat de ministrul apărării României la acea dată, general de corp de armată Iosif Iacovici. Și atunci mi-am dat seama că problema a fost tratată cu prea multă ușurință și atunci când au avut loc pregătirile sau când s-a luat decizia de participare în acest conflict, practic s-a trecut cu prea multă ușurință peste această problemă și modul cum cum a evoluat soarta acestor oameni, practic, să zic, își găsește justificare în această atitudine. Iar pe cealaltă parte, sau cum a zis la lansarea în cadrul Ministerului Afacerilor Externe domnul Ochi, da, noi avem date despre numărul prizonierilor pe frontul de Est, dar noi nu știm exact ce s-a întâmplat cu ei după ce au fost, după ce au căzut în captivitate. E, în acest volum, de fapt, noi am încercat să aducem documente care prezintă, să zicem, viața acestor oameni pe cealaltă parte. Deci ce a urmat după căderea prizoniera. Nu sunt, deci acest volum nici pe departe, repet, nici pe departe nu epuizează subiectul. După știrea noastră, noi astăzi nu putem nici măcar să stabilim numărul exact al prizonierilor români căzuți prizonieri. În limbajul documentelor timpului se folosește noțiune de dispăruți. Dacă acești oameni au căzut prizonieri sau acești oameni puteau la forțarea unui obstacol, să zic, la forțarea unui râu, au căzut, să zic, în apele râului, au căzut și nu mai știi ce s-a întâmplat cu ei. Unul din colegii care a lucrat la acest volum, domnul colonel Ilie Schipor, îmi spunea că dânsul, în cadrul preocupărilor sale, a încercat să reconstituie lista celor morți în luptele de la Țiganca. Și mi-a spus că nici până astăzi nu se poate stabili cu certitudine câți au murit, câți au căzut prizonieri sau câți au dispărut. Practic sunt trecuți la categorie de dispăruți, fără să știe exact ce s-a întâmplat cu acești oameni. Dar asta era pe râu Prut, dar ce s-a întâmplat la Cotul Donului sau ce s-a întâmplat la forțarea Dniprului sau ce s-a întâmplat la Stalingrad. În volumul de documente noi am încercat să aducem mărturii sau mărturii scrise privind diverse aspecte, începând de la numărul prizonierilor, amplasarea lor în diverse zone ale Uniunii Sovietice, diverse lagere, situația lor în lagere, statutul lor în lagere, pentru că prizonierii de război în Uniunea Sovietică au avut un alt statut, în linie mai conform cu cel al convenției stabilit prin convenția din 1929 de la Geneva, dar erau și deosebiri, în special ținând cont de faptul că statul sovietic era un stat care promova la nivel de politică oficială principiul luptei de clasă. Acolo era un alt tratament aplicat față de ofițeri sau, să zic, în Uniunea Sovietică a fost o altă interpretare a problemei implicării prizonierilor în câmpul muncii. Dacă prin convenție, spre exemplu, se stabilea că prizonierii nu pot fi folosiți în industria militară sau în tot ce e legat de interesele armatei, în Uniunea Sovietică nu s-a ținut de acest fapt.
de altfel și în Germania, la fel. Una peste alta vreau să spun că subiectul nu poate fi epuizat printr-un simplu volum. Am adus documente care atestă diverse situații. O problemă, spre exemplu, extrem de importantă, o reprezintă problema regimului alimentar. Da, au murit foarte mulți prizonieri, au murit prin înfometare. Istoricii ruși au acordat acestui subiect o atenție extrem de mare. Un cercetător de la Volgograd, doctor în istorie Sidorov, a publicat chiar și o lucrare mare privind evoluția rației alimentare pe parcursul războiului care s-a aplicat la față de prizonieri. Și unde a precizat că acele decizii care s-au luat în special în a doua jumătate a anului 1942 au costat multe mii de vieți umane, pentru că statul sovietic, fiind într-o situație economică extrem de dificilă și fiind obligat să achiziționeze cantități de cereale în Statele Unite, spune despre acest lucru, nu își putea permite să asigure rația minimă pentru prizonieri. Mai mult, în cadrul acestei probleme, mai ales după ce numărul prizonierilor a crescut masiv după Stalingrad și Podul Donului, în special în primele luni ale anului 1943, s-a cerut chiar o expertiză din partea medicilor. Și în condițiile, în pofida acelui regim, când practic totul, adică fiecare cetățean tremura în fața mâniei proletare, să zic așa, s-au găsit medici sovietici care foarte clar au spus că norma de alimente prevăzută oficial nu poate asigura o viață normală. Au calculat că numărul de calorii pe care le primeau prizonierii era suficient doar numai pentru a supraviețui în stare, să zic, de nemișcare, doar numai dacă erau culcați, numai așa puteau supraviețui, în condițiile când mai erau puși la muncă. Problema, să zic, implicării prizonierilor la șantierele sovietice sau în economia sovietică, iarăși e o problemă destul de interesantă, pentru că inițial prizonierii nu au fost folosiți, să zic, la scară mare, la scară largă, fiind și numărul foarte mic la început, pentru că orice armată care se retrage nu face mulți prizonieri, prizonierii se fac în ofensivă. Însă după Stalingrad, că numărul a crescut, sigur că numărul suficient deja permitea autorităților sovietice de a organiza sau a ridica la scară națională acest fenomen, folosirea prizonierilor de război în câmpul muncii. Un aspect despre care în volum se regăsesc documentele, dar nu a făcut niciun comentariu, de lipsă de spațiu, în primul rând, a fost legat de așa zisă activitate operativă. Spre deosebire de primul război mondial, care a avut, să zic, la bază, în special, interese economice, al doilea război mondial a avut o componentă puternică ideologică. Nu intru în detalii. Dumneavoastră știți foarte bine fraza lui Stalin, că în moment ce soldatul sovietic pășește pe un teritoriu, el este îndrituit să instaureze regimul care îi convine. Și tot ce a urmat după 44, când trupele sovietice au intrat în țările, să zic, Europei de Est, confirmă acest principiu. Dar fiecare lagăr, în cadrul administrației lagărilor, în afară de alte servicii, dispunea și de serviciu operativ. Practic, ce erau? Erau reprezentanții serviciilor speciale care desfășurau nu numai activitate de propagandă, pentru că prizonierii au fost folosiți în mai multe scopuri. Ei au fost folosiți și ca material de lucru. Vorbesc mână de lucru. Ei au fost folosiți și pentru obținerea unor date cu caracter militar, secret. Ei au fost folosiți pentru propagandă. Spre exemplu, diviziile românești nu au fost doar singurele unități create de către Uniunea Sovietică. Au existat unități de genul ăsta și în rândul prizonierilor unguri și în rândul prizonierilor sârbi. De altfel, și Germania a, să zic, a promovat aceeași politică.
trupele generalului Vlasov. Însă toate aceste unități, practic, ele nu aveau, nu puteau să-și aducă contribuție majoră în evoluția războiului. Pentru că cele două divizii românești, practic, ce însemnau? Eu am făcut un calcul. Ultimele date care s-au vehiculat în istoriografia rusă despre pierderile Uniunii Sovietice în cel de-al doilea război mondial, ating, să zic, nivelul, s-au ajuns la cifra de 27,5 milioane de morți cetățeni sovietici. Încercați să împărțiți această cifră la numărul de zile cât a participat Uniunea Sovietică în conflict și vă spun dinainte că veți obține cifra de aproximativ 12.000 de morți zilnic. Ceea ce înseamnă practic o divizie. Practic Uniunea Sovietică zilnic pierdea o divizie. Deci cele două divizii românești nu au avut, să zic, menirea sau scopul de a contribui prin ceva la efortul anti-chicărist. Cele două divizii au avut un caracter mai mult de propagandă, caracter politic, caracter ideologic. Cele două divizii aveau scopul de a constitui nucleul viitoarei armate populare. Și dovada este că dacă prima divizie a fost implicată în lupte atât pe teritoriul României cât și pe teritoriul Ungariei, cele două divizii s-au constituit deja în ultimele două luni de război. Nici n-a participat la operațiuni militare. Cele două divizii deja și-a avut rolul ei în perioada după 44-45. Cele două divizii de altfel s-au constituit în zona Transnistriei, în zona orașelor Balta și Birzula, Potovsk. În cadrul problemei, s-au zis, prizonierat, au cunoscut diverse aspecte. Inclusiv am întâlnit statistici privind numărul prizonierilor morți, bolnavi. Și există o statistică foarte interesantă, statistica evadărilor. Alături de numărul evadaților, există și date despre cei care au fost prinși și cei care nu au fost prinși. N-au fost prinși 3,2% din numărul celor care au evadat. Și pe undeva am întâlnit chiar și o cifră foarte interesantă. Dintre cei evadați, cei mai mulți au fost români care nu au fost prinși. Mi-am pus întrebarea. De ce? Pe chestia asta, în istoriografia germană și chiar cea italiană, s-a vehiculat, așa zisă teză, aici undeva chiar dăm răspuns unei cercetătoare italiene, care încearcă să vehiculeze idei despre așa zisă mafie românească în cadrul, în rândul prizonierilor de război în Uniunea Sovietică. Este adevărat că primul mare lot de peste 30.000 de prizonieri, să zic, în mâinile capturați către trupele sovietice, au fost români, cei de la Stalingrad. Adică aveau, să zic așa, vechimea cea mai mare. Însă, cred eu, mult m-am gândit la acest subiect. De ce anume românii? Și am constatat chiar în unele mărturii, că am găsit și unele mărturii ale persoanelor civile, așa cum la vremea respectivă copiii priveau prizonieri. În literatura rusă se regăsesc aceste fapte. Și mi-aduc aminte când una din femeie în vârstă spune așa, zice, dimineața noi treceam pe lângă lagă plecând spre școală și ne opream la sârma din pată și urmăream cum stăteau aliniați prizonierii de război. Românii se închinau, iar nemții arătau cu degetul și scoteau. Și atunci mi-am dat seama că, de fapt, românii mai ușor s-au adaptat la acele condiții din Uniunea Sovietică, condiții de altfel dure, condiții în urma care au suferit nu numai prizonierii, cetățenii proprii ai Uniunii Sovietice erau, să zic, implicați în, sau să zic, suportau aceleși rigori. Era vorba de acea, să zic, acel caracter unic de ortodoxi, creștini ortodoxi. Pe acest principiu s-a găsit mai multă înțelegere. Tot așa am găsit la un moment dat o mărturie a unei fetițe la vremea respectivă, când povestește ea cum la ei prima oară au apărut prizonieri, erau români. Și când s-a anunțat că în acel mic orășel vine lotul de prizonieri mână la ora 4, populația a ieșit în la gară să-i vadă și unii dintre tine au venit cu bâte să omoare pe dușmanii care au atacat Uniunea Sovietică. Trebuie să înțelegeți că în perioada de război
a existat o campanie propagandistică și de prelucrare, nu exista într-o altă perioadă de pace. Și toți erau porniți împotriva dușmanilor care au atacat Uniunea Sovietică. Inclusiv acești cetățeni, din ce reacționalitate acum nu pot să-mi dau seama, au venit ca să omoare pe prizonieri. Și povestește ea Paza, care a însoțit acest lot de prizonieri, cu greu făcea față acestei situații, când o bătrână în rândul civililor a ridicat mâna și a spus simplu: opriți-vă, ei sunt trimiși aici tot la ordin, la acest abator. Ei sunt părinții și copiii cuiva. Și atunci mulțimea s-a oprit. Deci, sunt lucruri care trec peste cadrul obișnuit al limbajului documentelor. De altfel, documentele, cel mai multe, sunt documente greu de descifrat pe alocuri, chiar pentru vorbitorii de limbă rusă, pentru că sunt documente redactate de către persoane mai puțin școlite. Am văzut și acest segment, cine erau în cadrul trupelor ce asigurau paza lagărilor. De regulă erau militari, foști răniți, bătrâni, practic erau cei care nu-și găseau locul în armatele regulate și atunci erau folosiți pentru acest lucru. Inclusiv, sigur că și nivelul de educație acestor oameni era altul. Ori alături de ei erau cei care erau vigilenți și care aveau scopul de a racola în rândul prizonierilor pe cei care ar putea, să zic, fi de folos statului sovietic după încheierea războiului. Dovadă că se făceau planuri mari în acest sens, și eu am subliniat acest fapt în studiul introductiv, era că toate dosarele care erau, pentru că fiecare prizonier, fiecare cetățean străin care a trecut prin prizoniera sovietică avea dosar propriu. În acel dosar se regăseau diverse mențiuni, inclusiv dacă a avut tentative de evadare, dacă s-a predat benevol sau a căzut în lupte prizonier, unde, toate datele. Era un chestionar cu 42 de poziții în care erau trecute inclusiv averele acasă, rudele, etc., etc., etc. Acele dosare aveau caracterul de păstrare pe un termen nelimitat. Și în prezent noi avem, să zic, posibilitatea să consultăm. Am consultat asemenea dosare și mi-am dat seama că, într-adevăr, e un material foarte util pentru istorie de a cerceta acest fenomen, să vedem din punct de vedere sociologic cine erau acei oameni. Atât doar mai vreau și cu asta închei. Această idee mi-a venit în una din iernile, nu mai știu cărui an, copiam o listă de morții de lagărul 165 de la Taliță. Localitatea Taliță se află la aproximativ 90 de kilometri de centrul administrativ al regiunii Ivanovo. O localitate păduri de mlaștină. Lagărul de acolo a avut o istorie la fel de interesantă. Inițial a fost colonie pentru copii, după care acolo au fost încarcerați prizonierii sovietici, să zic, restituiți de către finlandezi după conflictul din iarna anului 1939-40. Și în acest lagăr au fost transportați primii prizonieri de la Stalingrad. În acel lagăr și-au găsit sfârșitul câteva mii bune de prizonieri români. Există o listă. Lista, evident, că nu este finală și este imposibil. Eu am explicat în studiul introductiv, este imposibil de a reconstitui întreaga listă acestor prizonieri. Însă, copiind acea listă, aveam situații unde era trecut așa. Gheorghe, român, mort. Mai mult nimic. Și atunci m-am gândit, noi de multe ori ne punem problema, ce s-a întâmplat cu societatea românească după al doilea război mondial, prin ce trecut. Dar înainte de toate au fost acele pierderi. Pierderi de element uman. Și nu erau bătrâni, nu erau copii, nu erau invalizi. Erau oamenii care trebuiau să muncească, să creeze, să procreeze, să asigure continuitatea speciei umane. Însă ei s-au prăpădit în acel conflict și s-au prăpădit în condiții groaznice, pentru că după datele statisticii sovietice am fi avut morți din numărul de 180, asta este, să zicem, statistica oficială sovietică, 187.000
au trecut prin prizonierat sovietic, 187 de români, și 30% au murit. Se regăsesc diferite cifre. Această diferență se explică prin caracterul defectuos al sistemului de evidență, pentru că erau trecuți în evidență de urmă cei care ajungeau în lagăr. Până în lagăr mureau foarte mulți pe drum, sau după ce intrau în lagăr foarte mulți, încă continua procesul de trecere în evidență și sigur că în acele primele zile tot sunt documente unde este foarte clar că chiar în primele ore, zile, mureau acei prizonieri aduși în lagăre. Eu fac profit de această ocazie și fac apel către istoricii tineri. Este o temă extrem de importantă. Este o temă care nu numai are o încărcătură, să zic așa, emoțională. Este o temă care ne dă de gândit, fiindcă cunoaștem foarte puțin. Cunoaștem foarte puțin despre acest fenomen. Și în condițiile în care există posibilitatea de a studia, încercați, cred că veți descoperi foarte multe lucruri absolut inedite, mai ales că noi ce am prezentat aici sunt documente care au încercat să puncteze doar numai niște fenomene. Însă problema este mult mai complexă, inclusiv problema prizonierilor care au fost preluați de trupele sovietice pe teritoriul Germaniei în 45, inclusiv avem, să zicem, prezența prizonierilor în diverse zone, se pot face studii pe anumite zone, zona Uralului, zona Kazahstanului, zona Rusiei Centrale sau zona Ucrainei, Donbass. Adică sunt locuri unde au existat concentrări masive de prizonieri români și sigur că aceste probleme rămân necunoscute deocamdată pentru noi. Rămân necunoscute. Și sunt sigur că cei care vor încerca să escaladeze, să zic, această problemă, vor avea surprize, cum am avut și noi. Trebuie să am dat asupra acestui lucru. Vă mulțumesc mult! V-am fi ascultat cu multă plăcere și mai mult suntem